Pe Larisa o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Larisa. E undeva în... Undeva în văzduh îmi vine să zic, undeva în... între dimensiuni. Este fix într-un portal, dar ce este foarte ciudat este cum este portalul rotund. Nu e nici de o parte, nici de cealaltă. Este fix la mijlocul portalului și e băgată ca un cocon într-un sac de plastic, doar capul îi se vede, atât. Nu se mișcă, deci inclusiv mâinile le are imobilizate. Așa se explică starea ei. Bun, de când stă acolo? Poți să comunici cu ea? Te aude? Îmi comunică, nu poate să iasă de acolo. I s-a făcut o protecție greșită. A fost pusă în siguranța greșită. De curând sau e veche? Nu, e de curând. Am înțeles. Da. Nu poate să iasă de acolo. E plastificat coconul ăsta. Oricât a încercat să strige, cu atenția să și-l rupă, efectiv n-a putut, pentru că portalul respectiv e ca și când nu-i permite să-și mărească puterea, nu-i permite să se extindă, nu-i permite să doar stă și atât. De acolo, de asta îi lipsește și energia vitală, de asta îi lipsește împământarea, îi lipsește, e imobilizată. Da, ea de mult se simte. Te simți dintotdeauna epuizată sau doar de la o vreme, de câțiva ani sau în ultima perioadă, Larisa? Nu, Te simți? în ultima perioadă doar. De un an, doi sau mai puțin de atât? O, puțin. Mai o puțin? Lună. Da. Și până acum erai bine? Ai fost bine? Da. Deci ceva s-a întâmplat în ultima vreme, cum zice Amalia. Am înțeles. Exact. Am înțeles. Și durerii la ciclu tot de curând le ai? Asta nu. Le are mai de ceva timp. Și de intestine, Da, Larisa? cu ciclu de mult. Și cu intestinele tot așa, de scurt timp, să zic, de anul trecut, nu chiar foarte de... Am înțeles. Da. Păi hai să o scoatem de acolo, din coconul ăla, Amalia, ca să putem să stăm de vorbă cu ea. Poți să-i citești ceva informații prin mental, care doar capul, nu? Nu, n-are sens să o țin aici, pentru că e ca și când parcă și mie îmi slăbesc puterile atât de aici. strânsă e. Nu, este portalul. Este portalul care pe partea asta are plus, pe partea altă are minus, dar ea este fix între, e în zona neutră. În mijlocul portalului, ea e fix în mijloc, în zona neutră. Deci cum ar veni un cerc, ea e în mijlocul cercului. A contribuit cineva la crearea acestui portal sau a făcut-o singur? A intrat singur acolo? A trimis-o. A trimis-o crezut că cineva? o protejează, da, inclusiv protecția asta i-a făcut-o greșit. I-a făcut-o cineva. Bun. Hai să o scoatem de acolo atunci, prin voința ei. Nu, prin voința mea, că ea nu... Ea nu poate să și-o folosească. Bine. Roagă spiritul tău să acționeze și să o scoată de acolo, să o duceți într-un loc sigur ca să putem să aflăm cât mai multe date despre ea și să o eliberăm în totalitate. Arată cu tot cu protecția asta, cu coconul ăsta, pur și simplu am smuls-o de acolo și era destul de bine ancorată, exact. Da. Și câți ori mai fi ca ea, mi-închipui, acum mă gândesc.
Sunt mulți în situația ei. Da? Am adus-o pe un avrat lângă apă. Așa. Am adus-o pe malul unui râu. Acum îi dau protecția jos. E ca și când parcă e turtită pe părți. Pielea ei arată cam scrăbezită în vine, ca și când ai stat ore multe în apă. Încrețit așa. Și presiune și, da, în abur. Da. Hai să vedem cum îi desfacem coconul. El desface spiritul meu. Tocmai de Dar asta... spiritul ei este acolo? Nu. Nu este. O percep puțin speriat acum, dar totuși, cum să spun, speriată de ce i s-a întâmplat și speriată de ce i se poate întâmpla. Adică e ceva de genul, îi simt mental teama să nu cumva să ajungă din nou acolo. Bănuiesc că nu e foarte receptivă ca să fac vreun exercițiu de Nu, eliminare nu a este. emoțiilor degeaba. Da. Nu este, dar, cum să spun, îmi permite să-i citesc informațiile. Super. Deci întreabă. Bun. Hai să vedem punctele, da? Punctele să începem, da. Hai să începem cu începutul. Câte vieți are pe Terra? 903 vieți. Nu-mi spune, citesc eu în câmpul ei. De unde a venit? Este jumătate venusiană, jumătate pleiadiană, doar că partea ei pleiadiană e total amorțită. De ce? Totul s-a întâmplat în ultimele câteva luni, din ce percep eu. E ca și când partea aia luptătoare din ea, partea aia, e ca și când i-a inhibat masculinul total. A lăsat-o într-o fărâmă de energie feminină. De ce a venit pe Terra? Când a venit? Nu pot să-i citesc informația asta, este ca și când mi-a apărut o coală albă. Cât la sută din energia sufletului mai are? 24. Oale. Păi înseamnă că celelalte informații le aflăm după ce se eliberează, pentru că se pare că e destul de acoperită și nu-i poți citi foarte multe informații. Nu e faza de acoperite, e ca și când i-a fost ștearsă informația asta. Da. Bun. Hai să vedem de ce are așa dureri mari de intestine și asta ciclu. Și în perioada ciclului. Asta mai bine pot să-ți spun, aș putea să-ți dau câteva detalii și acum, dar mai bine la scanare. Ok. Bun, păi toate celelalte puncte înseamnă la scanare. Hai să vedem atunci să scăpăm de contracte ca să putem să o eliberăm cât de cât și să-i mai aflăm informații după aceea, da? Să vedem câte contracte are, ce zici? Da. Bun. Hai să chemăm Larisa, în gândul tău, repezi și tu, că dorești acum și aici să chem toate entitățile cu care ai avut contracte, legături, comunicări, experiențe de-a lungul timpului, vieților pe pământ,
cu cine ai făcut contracte, să vină acum în fața ta cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut cu toate, ca să scăpăm de contracte. Și când număr până la 3, vor fi toți prezenți în fața voastră. Puterea ta este lege în universul tău și toți îți ascultă comenzile tale. Trebuie să-ți recuperezi puterea, în primul rând, ca să nu te mai lași pradă lumilor nevăzute, necunoscute, să te supună unor tot felul de experiențe. 1, 2, 3. Și absolut toate entitățile sunt acum în fața voastră. Cu toate contractele, din toate experiențele pe care le-ai avut pe Terra, care te-au dezavantajat, desigur. A venit, nu-s mulți deloc. Da. A venit primul om cu contractul Matrixului, pe celălalt la Lars. A spus primul om. Și ea mi-a confirmat chestia asta. A venit Iahve pe religie, pe botez, mai are îngenunchiere, mai are constrângere, mai are abandon, mai are alungare, mai are lipsă de comunicare și frică. Asta cu frică e scris cu litere de tipar. Și ce să vezi, este un gardian. Gardianul a luat îi aparține a preluat-o în ultimul an. La asta mă gândeam, că i-a fost trimis la ultima. Da. La ultimul ei incident, să zic așa, că lucrare nu pot să o numesc. L-a preluat conștient. A fost convinsă de către. Bine. Și ce făcea gardianul ăsta? Cu ce frecvență se hrănea din energia ei? Pe ce emoții? Durere. Durere și confuzie, îmi spune. Doar că a fost chemat și a intervenit. Da. Facem un foc purificator. Larisa, îți imaginezi și tu un foc purificator lângă tine, de frecvență optimă, care să poată să ardă absolut toate contractele. Din scoarță în scoarță. Mai vrei ceva să ne spui, Amalia? Nu. Bun. Nu. Deci, în afară de ăștia, nu a mai venit nimeni. Mai sunt în depărtare niște reptilieni, dar pur și simplu doar supraveghează, doar se uită, doar e ceva de genul dacă merge să intervenim, să prindem și noi ceva, să sară și ei pe o bucățică de energie, nu strică. Bun. Când număr până la 3, toate aceste contracte, cu toate programele lor și intențiile lor, vor arde în focul purificator pentru totdeauna, în totalitate, acum. 1, 2, 3. Și-au ars. Pentru totdeauna s-au transformat în energie pură care se întoarce acum la tine, purificată, și îți recapeți energia, ușor, ușor și putere. Și acum putem să continuăm. Da. Trebuie eliberat din funcție. Gardianul, da? Ajutorul ăsta, da. Da. Acum, Larisa îi ordonă, partea subliminală și fizică a Larisei îi ordonă ca acest gardian să plece acum pentru totdeauna din câmpul ei, pentru că refuză să mai colaboreze cu el, refuză să-i mai ceară ajutorul, refuză să-l mai primească vreodată și acum pleacă de unde a venit pentru totdeauna și închide portalul în urma lui. 1, 2, 3. Curăță câmpul și îl transformă toată această energie în care el stătea în energie pură, curată, pe care și-o asimilează. Da. Acum hai să-i faci scanarea, să vedem ce și cum și să răspundem și la puncte și să curățăm toate implanturile, toate programele false, greșite, toate blocajele, toate suferințele, toate emoțiile.
Da. Un sigiliu pe chakra gâtului, un sigiliu de protecție și autoprotecție. De către cine era pus? De către gardiani l-a pus. Aha, el a pus curând, înseamnă, da? Da. Bine, hai că i-a făcut lucrare bună. Așa, ce rol avea? Zici? Coconul respectiv o proteja de absolut tot. Aha. Dar nu lăsa nici energia bună să ajungă la ea. Tocmai de asta ea este atât de lipsită de vitalitate. De asta nu zâmbește, de asta nu are poftă de viață, de asta ar dormi continuu, de asta ar sta fără să vorbească. O percep că nu are chef nici măcar să iasă din casă. Adică și dacă iese din casă, zici că o trimiți la moarte, dau un exemplu. Da. Ca să spun lipsa ei gravitatea de a se mișca. Viață. Asta îi conferă câteodată și sigiliul ăsta, câteodată i-a conferit ca și când parcă avea două alune, de o parte și de alta în gât. Totodată percep că conferea, zic bine, și dureri către umeri și de la umeri cobora către omoplați. Scoatem acum pentru totdeauna acest implant și îl destructurăm, îl transformăm în energie pură. Tot. Percep că are foarte multe linii neuronale de frică. De frica că supără, de frica că deranjează, de nevoia de a se ascunde. Are o chestie cu oamenii. E ca și când îi plac, dar de unii se teme, de unii se ferește. E ca și când mai bine... Fără, corect. Da. Scoatem și asta, altceva. Urechea dreaptă arată exact ca o cască din asta fără fir, decât că e băgată înăuntru. Asta parcă o face să audă greu, parcă o ține departe de a auzi complimente, departe de a auzi lucruri frumoase. Are o chestie cu timbru vocalia al umanilor. Stai că-ți și spun imediat. În funcție, îi reglează, dar cum să spun, nu zic bine îi reglează, e ca și când îi amplifică tonalitatea cu care îi te adresezi. În sensul că chiar dacă tu îi te adresezi mai apăsat, ea l-aude și mai apăsat. Asta încât o face să creadă că persoana respectivă o ceartă sau are ceva cu ea sau începe un scandal cu ea sau începe o ceartă cu ea sau începe să o critique. Asta e de implantul ăsta din urechea dreaptă, senzația. Câteodată îi oferea și mâncărimi implantul ăsta în urechea dreaptă. Energie stagnantă deasupra chakrei coroană. Împiedică în conectarea cu sursa. Are conexiune cu sursa? Nu. Pură? Nu. Păi, da. Nici. Dacă au sigilat-o bine acolo, ce să mai... E de sine stătătoare, îmi spune spiritul meu. Paraziți astrali în stomac. E ca și când
are o chestie cu anumite mâncăruri. Stai așa. Anumite mâncăruri, anumite verdețuri, tot mi arată gen salată, dar nu e salată, doar aseamănă salata. Anumite mâncăruri care le mănâncă e ca și când îi provoacă o sațietate exagerată. Dar e din cauza la paraziții ăștia astrali. Hai să-i adunăm, să-i culegem pe toți, să eliminăm. Și sucul gastric îl percep mai acid decât e cazul. Ăsta este unul din factorii care îi provoacă inflamație pe intestine, acidul ăsta. Da, la inimă nu are nimic. În pancreas și în bilă percep foarte multă neliniște, neîncredere și parcă simte că nu merită să fie iubită, dar cum să spun, e chestia că am auzit-o că mi-a spus ceva de genul, ca să fiu iubită trebuie să ofer ceva, trebuie să fac ceva. La schimb, da. Dar nu dă ceva la schimb, de teamă că, deci nu primește ceva la schimb, de teamă că n-a făcut ceea ce trebuie. Deci e ceva de genul, îl lasă de la ea ca să fie bine, dar tot lăsând de la ea, în ea se produce un gol pe care momentan nu l-a umplut deloc. E frică și să iubească, e frică și să se lase iubită. Rinichi, foarte multă furie, mânie, nevoie de răzbunare și resentimente în ficatul ei. Și îi percep foarte mult regret în plămâni, în ambii lobi. În rinichiul stâng are ca un fel de umbrelă desfăcută. Este neagră. Asta îi conferă indecizie. Indecizie în tot. În sensul că în momentul când pun mâna pe implantul ăsta, o aud cum se întreabă, dar dacă nu fac bine, dar dacă e mai bine să aștept, dar dacă mă duc acolo, dezbate foarte mult problema, e indecizie, e confuzie, și e foarte multă nevoie de validare. Trebuie să-i spună cineva să o încurajeze, faci bine, să o aplaude, să are așteptarea asta, deși ținând mâna pe implantul ăsta, nu prea percep că le primește. Da. Scoatem și implantul ăsta ca să o eliberăm și de aceste frământări și influențe afară pentru totdeauna destructurat, ars cu purificator. Ok, și am ajuns la intestine. Deci, prima cauza intestine sunt foarte... Da. Intestinele ei, n-aș putea să spun că e subțire, că e gros, toate arată la fel. Sunt foarte inflamate, sunt refuzul vieții ca și undă de formă, ca și emoție stagnantă aici, refuzul vieții și a refuzat foarte multe lucruri, foarte multe plăceri.
Deci, asta e emoția care îi dăunează foarte mult. Al doilea este sucul acela gastric, foarte, foarte acid, care la fel e ca și când umfli un balon cu o pompă. Al treilea lucru foarte important, îi percep toți 3 centri energetici, plexus solar, sacrala și rădăcina, îi le percep aproape inerte. Nu se alimentează, nu prea au culoare, nu au sensul de rotație care trebuie. Iar chestia asta, cum să spun, îi conferă dureri inclusiv la rinichi, deși ea nu prea le percepe, dar cu siguranță are dureri, are înțepături la rinichi. Dacă nu are înțepături la rinichi, cu siguranță are dureri de șolduri, de coccis. Îi conferă și asta, cum îi spune, neoxigenarea uterului, neoxigenarea trompelor, neoxigenarea ovarelor, de asta și durerile astea. Și îi percep uterul și ovarele foarte contractate. Îi le percep parcă ar fi un mușchi din ăla aproape de zgârci. E ca și când ovarele ei sunt obligate să fecundeze, dar de fapt nu poate să fecundeze. E ca și când ovulele alea ies așa, în afara ovarului, dar rămâne acolo și se transformă ca într-un fel de polip. Unele le văd că cu timpul se desprind, altele încă le văd acolo stagnate. Deci, cu siguranță, ăsta este și un este responsabil și de infertilitatea ei. Cauza este pentru faptul că era înfășurată atât de strâns acolo în coconul ăla? Sau e mai vechi? Nu este situația? Este mai veche situația asta cu ovarele. Dar probabil s-a acutizat. S-a acutizat în ultimul an chestia asta, pentru că centrii energetici fiind aproape blocați, nu s-a mai alimentat energetic și e ca și când corpul ei, organele ei, celulele ei au funcționat din propria rezerva energie. interioară. Exact. Și foarte multe larve astrale îi percep atât pe ovare cât și în intestine. O cauză în fizic exactă, m-am uitat după polipi, nu văd. Deci în fizic nu există modificări, ca să zic, ale organelor fizice decât la ovare. Decât la ovare. La ovare are probleme în fizic, garantat. Uite, de exemplu, și trompele în fizic le percep mai îngroșate decât trebuie. Dar și uterul îl percep foarte contractat. El fiind foarte, foarte contractat, de-aia și are dureri când expulzează, când pică cât un chist din ăsta după ovar. Pentru că ăsta, cum îi spun, e ca și când ea naște în fiecare lună. Înțelegi? Pentru că uterul ei se contractă să expulzeze ovulul ăla picat după ovar. Știi? Și ca și când ar naște, de asta și durerile ei, așa, din cauza uterului care este foarte contractat. Asta, cum îi spune... O altă chestie care la ea nu-mi place absolut deloc este că nu are energie masculină deloc. Deci toată energia ei masculină este înghețată, este inertă, este... Și în mod normal ar trebui să fie 70 feminin, 30 masculin.
Deci la ea nu e. Și la fel, energia masculină, tot în ultimul an i s-a inhibat. Pentru că ea, dacă ar avea, având ADN de pleiadian, ăștia sunt, am mai spus, sunt luptători. Sunt femei sigure pe ele, sunt femei cu tupeu, sunt femei care se descurcă mai bine ca un bărbat în orice situație. Iar ea a rămas, ai văzut, timidă, abia vorbește, abia, înțelegi? Deci este tipic energie feminină, dar Din nu cauza este. asta. Exact, da. Da, nu are încredere în ea deloc. Bine. Se va regla. Bun, să-i scoatem toate aceste emoții, Amalia, la acest moment. Pe toate Să-i le-am scoatem scos, toate, care le-am spus. așa, toate programele, și furia, și frica, dacă mai e pe undeva, și regretul, și tot. Nemulțumirea, neîncrederea în ea. Astea le-am scos. Bun. În schimb, îi scoate rezistența la schimbare, văd. Tot așa, din zona coccisului, din rinichi, din uter. Îi scoate rușinea din uter, văd, din ovare, din trompe. Îi scoate din picioare frica de a înainta, văd. Spiritul meu face chestia asta. Nu ea. Frica de? Frica de a Frica de? înainta. De a înainta. Aha. Și neputința, că a stat mult timp în neputința de a-și modifica, Din de a ieși de acolo. Din gât o scoate. Așa. Frica de a vorbi, din gât o scoate. Frica de a se arăta, frica de a ieși din față. Tot. Din gât o scoate, din cap o scoate și din inimă. Ura, tot din inimă o scoate. Așa, furia. Asta i-a scos-o din ficat. Bun, tot ce mai are să te recomandă să scoată, să elimine, să transforme în energie pură. Îi percep în palme. Uite, la centrii palmelor, la fel, o energie blocatoare. În momentul când îi ia spiritul meu capacele astea, energia asta blocatoare în formă de capac, o percep că are foarte multă energie în palme. Asta o va ajuta să-și vindece durerile care vor apărea pe viitor. Trebuie doar să-și activeze palmele și să le pună unde simte durere. Dar este foarte important, spune spiritul meu, împământarea după aceea. Trebuie să scape de energia care o ia din durerea respectivă a locului. Da. Bun, mai are ceva de curățat? Nu. M-am uitat și în tălpile ei. Nu. Bun. Să curățăm liniile de potențial de suferință. Să mai scoată și de pe acolo ce a mai rămas, orice amprentă, orice energie, orice gând, orice emoție și-a pus acolo fără să știe, influențată și din alte motive, să scoată tot. Și acum e momentul, Larisa, să-ți creezi tu pe linia de potențial tot ce-ți dorești, sănătate perfectă, totală și permanentă a corpului fizic. Iată, cu serviciu vrei să-ți găsești ceva compatibil pentru tine, să te simți bine. Relația cu părinții să fie bună. Bine, o să vedem noi. Își pune pe linia de potențial. Nu-și schimbă serviciul, să știi. Compatibilitate cu serviciu acum este de 82%. Deci nu serviciu are o problemă. Ea privește, dar nu felul neapărat, în care privea ea, da. Cum să spun, n-aș zice de pacienți, cât parcă la cum o văd pe ea, e ca și când colegii, are ceva cu colegii cu
colegele, cu tot stafful, să zic așa. Bun, o să curățăm cordoanele. Exact, aici nu se pupă la ea. Bun. Dar în rest, pe linia de potențial, percep că și e deja intrată pe linia asta de potențial, da? Mai în capăt, apare și dispare un copil. Apare și dispare un copil. Deci aici da, trebuie să lucrezi ea. Apare și dispare, Da. depinde de ea. Dar ca serviciu, tot pe ăsta și-l las să văd. Dar ei îi place să ajute. Asta spune spiritul meu, ei îi place să ajute. Ei îi place să aline, ei îi place să ofere alinare exact cum și-ar fi dorit să primească ea. În sensul că o percep cu pacienții destul de blajină. Ar ajuta-o, spune spiritul meu, să fie mai comunicativă, să fie mai dulce. Adică să-și exprime această dulceață pentru că ea o are în interiorul ei. Da, și-a blocat-o. Din motive. Chiar vrea să știe ce lecții are de învățat și care e misiunea ei în această viață. Are de învățat să comunice, ea nu știe să comunice. Și are de învățat să accepte comunitatea. Ea se refugiază de comunitate. Da, bine, e și oarecum comportamental, pentru că de obicei pleiadiencele sunt destul de singuratice. Ele sunt, în ghilimele, ele se pricep la toate, n-au nevoie de nimeni, știi? Ea trebuie să învețe să conviețuiască în comunitate și să învețe să comunice în comunitate. Vrea să știe dacă vaccinul pe care l-a făcut în pandemie are repercursiuni, mai are repercursiuni acum sau dacă a avut ceva. A avut repercursiuni, a avut dureri de cap, i-a provocat dureri de cap, i-a provocat migrene și a provocat stări de greață o perioadă și oboseală, multă oboseală. Dar s-a eliminat acum din sânge? Dacă Da, percep că organismul ei i-a contracarat efectele și l-a expulzat. Aș zice mai degrabă că mentalul ei a făcut chestia asta. Deci se poate prin mental, da? Cine este inițiat cât de cât și cine e pe fază și își dorește, uite, o paranteză, și am vrut să o spun mai devreme. Până anul trecut, da, ca să nu spun exact ce s-a întâmplat anul trecut, să știi că acum îmi spune în cazul ei, că... zici. Da, cazul ei. Știa mult mai multe lucruri decât le-a știut de atunci încoace. Îmi spune că era mai vie. A fost cam blocată în ultimul an, zici. Exact. Până atunci, până s-a întâmplat chestia, era mai vie, era mai plină de viață. Timidă, dar mai șugubeață puțin, mai cu poftă de viață, și înțelegea mai bine anumite lucruri și anumite concepte. Ca și conștientizări pentru ea. Deci a stat foarte bine la capitolul ăsta. Da. Bine. Păi hai, înainte să... Egregoare, conștiințe colective și astrale inferioare. Da, hai, după astea atunci te mai întreb ceva. Curățăm, deconectăm și curățăm astrale inferioare. La egregorul durerii, foarte conectată, era foarte groasă conexiunea. Și al sacrificiului, la fel, foarte groasă conexiunea. Deconectează, curăță tot și ia energia și de acolo, de la astrale inferioare tot. Vrea să știe relația cu părinții, care trec, fratele, bunicii morți, vedem atunci. Și compatibilitatea cu partenerul actual. Urmează să se căsătorească. La cordoane. Acum vin. Păi acum, gata. Chemăm persoanele, hai.
chiar aici am ajuns. Chemăm persoanele cu care ea a colaborat în această viață, de când a venit până în clipa de față, încă din copilărie, colegi, prieteni, inclusiv familie, părinți, bunici, colegi, vecini, toți pe care i-a întâlnit, cu care a făcut cordoane. Tot ce ai creat greșit, Larisa, acum îți propui, tot ce ai creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa lor, cureți, destructurezi și eliberezi și te eliberezi. Ai încredere în ei, ai încredere în tine. Și înainte să te încordoane, să ne uităm la părinții. Că nu prea a fost, s-a simțit în libertate. A transmis informații deja pe toate cordoanele. Hai să începem totuși cu colegele, 2 dintre ele. Ceea ce crede ea despre colegele respective și colegele respective cred despre ea. Adică dacă ea crede că tipele alea 2 o bârfesc, o invidiază, la fel cred și tipele alea amândouă. Că ea le bârfește, că ea le invidiază, că ea le pune bețe în roată. E ca și când amândouă, toate 3 sunt oglinzi. Și se reflectă una pe alta. Înțelegi? Dar ele, în realitate, n-are nimic niciuna cu cealaltă. Sunt doar... N-au legături karmice? Nu, n-au legături karmice. Nu. Sunt provocări, nu? Sunt provocări din viața asta, e ca și când își apasă butoane una la altă ca să înțeleagă. Da, să vadă unde are de rezolvat probleme cu ele însă. Exact. Dar în realitate nimeni n-are nimic cu nimeni. Îs doar niște convingeri de ale lor și atât. Da, în urma programelor, contractelor și așa mai departe. Ea, curățând cordoanele acum, s-a eliberat de această nevoie de a gândi așa, da? Da, bineînțeles că se eliberează și aici iar intervine spiritul meu și îi spune exact așa. O ajută foarte mult, în special la serviciu, să devină mai zâmbăreață. Un om posac atrage oameni posaci. Și dacă ai o zi proastă, zâmbește și fii amabilă, pentru că dacă nu zâmbești și nu ești amabilă, ceilalți vor crede că ai ceva cu ei și te vor trata ca atare. Plus de asta, da, și sunt tentați să te critique, să te judece. Plus de asta, întotdeauna un om binevoitor, un om zâmbitor, alină suferința, în special în jobul ei, spune. E ca și când în jobul ei un zâmbet de-al ei și o vorbă amiabilă, bună, mi-o asociază ca și cum i-ar face unui pacient o morfină. Adică atât de puternică e. Acum să continuăm cu fratele. Părinții. Cu fratele. Cu fratele. Care vine la rând. Fratele, pentru că are un atașament exagerat față de el, dar nu e din viața asta. Este dintr-o altă viață în care a murit erau amândoi într-o mașină. În altă viață? Da. S-au mai repetat familiile astea, dar în viața precedentă i-a fost frate, tot frate, tot mai mic ca ea. A murit, erau amândoi într-o mașină, percep o coleziune, dar el a murit. Percep muzică, percep cântat, o percep haotică pe ea, e ca și când i-a distras atenția, nu și-a iertat chestia asta niciodată în viața respectivă. Posibil, mai mult ca sigur în care chestii când merge cu mașina, când îi se pune înghite în sec și nu știe de ce. Adică n-aș zice ca un nod în gât, aș zice mai degrabă că înghite așa în sec și nu știe de ce, la anumite faze mai... Îi apare frica de atunci, emoția de atunci. Exact. Pentru ea a fost... un șoc mare, da. A fost un șoc foarte mare și, cum să spun, la cât de constrânsă era în coconul ăla, ai văzut că am văzut chestia, eu l-am văzut mort
de când am intrat în rezonanță cu ea și nu înțelegeam de ce mi-apare chestia asta, dar memoria ei ei celulară un frate mort, a păstrat, exact. A păstrat amintire vie. Da. Se înțeleg bine. Nu e supărat pe ea. Absolut deloc. E exact ce avea nevoie. Avea nevoie de experiența aia a morții, l-am auzit că spune. Deci este împăcat cu chestia asta, a conștientizat. Pe el îl percep puțin dual, un pic. Când e bucuros, când parcă tinde să aibă același comportament ca ea. Când e bucuros, când parcă tinde să aibă același... Nu serios, timid. Părinții îi percep plini de frici. Foarte plini de frici. Și cum să spun, au o duritate ieșită din comun în sensul că i-am auzit mama, dar și tatăl e de acord cu mama. Duritatea și autoritatea face oameni în viață, în legătură cu ei doi, știi? Iar ei doi și-au dorit să scoată oameni în viață. Nu și-au dorit să aibă copii, și-au dorit să scoată oameni, exemple de oameni. Oameni demni de urmat. Da, asta era concepția în trecut. Da, în sensul severitatea și asprimea credeau că sunt bune. Da, așa aspri au fost mai multe vieți la rând. Dar nu au făcut-o cu răutate. Au făcut-o... Da, cu un scop, după părerea lor, necesar. Adică nici acum nu-i consider rău intenționați, doar că nu comunică, o percep că nu nici măcar acum nu le spune ce a deranjat-o. Să le spună în față ce are pe suflet, cum se zice. Exact. Da. Partenerul percep ok. Îl percep... Compatibilitate, da? Au compatibilitate 94% acum. Wow, Cum să spun, îl percep grijuliu. Îl percep, cum îi zice, matur. Îl percep interesat, nu interesant, per ansamblu. În sensul că dacă are o problemă, percep parcă că prima dată o gândește de jur împrejur și abia după se duce și acționează. Și ce-mi place la el e că are o detașare în acțiune. Adică a gândit problema, s-a dus și acționează, nu mai se gândește. Deci acționează în detașare. Lucrul ăsta îl avantajează foarte mult. Atât pe el cât și pe ea. Bine, să le transmită informații, să curețe toate cordoanele și să le taie acum pentru totdeauna, pentru a scăpa de eventualele emoții trecute karmice în care au colaborat. Au fost tăiate. Au mai fost tăiate? Da. Bine, să le mai tai o dată acum pentru totdeauna și să mergem la transgenerațional. Ok. Să vedem bunicii. Zice că ei tot visează. Pe cine? Pe bunici. Bunicii morți. Pe bunica o tot visez. Îi atrage atenția, spune bunica, dar și bunicul. E ca și când parcă o forțează să vorbească. Parcă i-a atras atenția că nu e ok. E ca și când au văzut-o. E ca și când se gândește la ei. Iar ei câteodată îi trimite mesaje. Da. Au încercat să-i atragă atenția că nu se află într-o situație ok. Și aud pe bunica că tot îi spune să vorbească. E musai să vorbească, trebuie să vorbească. Da. Foarte important. Uitându-mă pe energia stagnată. Da, exact.
Și uitându-mă pe transgeneraționalul ei, la fel văd oameni surzi care abia vorbesc. Surzi și abia vorbesc, da. Ai văzut că oamenii care sunt surzi... Nu muți, surzi, da. Surzi. Și da. Oamenii surzi ori vorbesc extraordinar de tare, ori vorbesc foarte, foarte încet, pentru că ei n-aud și majoritatea ajung să vorbească foarte încet. La fel, vorbesc foarte încet, foarte, foarte încet. Și, într-un final, majoritatea devin timizi. Tocmai de aceea, bunica e mai activă, e mai dă de mâini și spune, da, trebuie să vorbească. Și a înțeles că e necesar să vorbești. Exact, trebuie să vorbească. Atrage energie când vorbește, e bine când vorbește, o umple de viață vorbitul. Îmi place bunica asta. Iată că tot vrea să știe ce să facă ca să evolueze, ca să conștientizeze, ca să se reîntregească, să vorbească, să comunice. Să zâmbească, să comunice, să lege prietenii. Nu poate să avanseze și să evolueze de una singură aici, are nevoie de stup, are nevoie de comunitate. De una singură, oricât ai evolua, tot trebuie să ai oameni pe lângă tine. Dacă ești mută și nu vorbești, spune bunica, toată lumea fuge de lângă tine. Ți trebuie să atragi, trebuie să ai dulceață, trebuie să zâmbești, trebuie să fii plină de viață. Îmi place mult bunica asta. E foarte înfiptă, e categorică, adică ceva de genul și gesticulează. Să transmită și lor informații, să-și caute în adâncul sufletului lor toate valorile, să-și cheme spiritul, să ia cu legătură cu el și să-și aibă încredere și să-l iubească și să comunice și să își creeze realitatea care și-o doresc, că sunt liberi, ea îi eliberează și se eliberează, are încredere în ei, i-a iertat, i-a acceptat așa cum sunt pe toți, curăță câmpurile pe unde a trecut și taie toate cordoanele cu toți aceștia. Da. Hai să chemăm spiritul acum, să vedem. A apărut cumva că nu era. E 7. E 7. Larisa cheamă spiritul și spune că de acum încolo vrei să călătorești alături de el, că ai rătăcit destul, te-ai pierdut, te-ai diminuat energia prin experiențe nebenefice. Acum alegi să te întregești, să-l chemi și pe el, să stea alături, că ești singurul care te iubește cu adevărat și care te poate ajuta, fără lumile nevăzute, religioase și pe orice în orice alt plan, refuz să mai comunici cu ei decât cu spiritul și cu sufletul tău și spune să te atingă și dacă percepi atingerea este foarte bine, dacă nu e nicio problemă, spune că vrei să-l percepi, să te atingă pe o zonă a corpului tău, ca să vedem dacă îl percepi și ne spui și nouă dacă da. Mai ești cu noi, Larisa? Da. Bun, hai să... Bun. Ai perceput ceva? Da. O atingere? Pe corp? Da. Sau ce? Cum s-a manifestat? Spune-ne și nouă puțin cum ai perceput. Atingere pe mână. Bine. Foarte bine. Iată că percepi, Larisa. Să ai încredere în tine. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Larisa. Din centrul tălpilor tale îți imaginezi 2 fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi acum cu iubire și recunoștință cu sfera de energie pură a Pământului, cu mulțumire și iubire. Și te umpli de această energie, de această frecvență a puterii, a curajului, a rezistenței. Te umpli de această energie și toate locurile rămase după curățare se umplu cu această frecvență până în creștetul capului tău. Și te simți din ce în ce mai puternică, mai încrezătoare, mai fericită, mai liberă
Și din creștetul capului, un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și caută frecvența sursei pure și a conștiinței universale, adevărate, din care tu ai plecat și din care toate s-au creat, din care tu ai plecat ca scânteie, strălucitoare, luminoasă, cu toate capacitățile tale. Caută-ți această matrice originală, cu toate valorile, toate puterea ta, voința ta, iubirea ta, încrederea în tine, libertatea ta. Și te întorci în corpul tău cu aceste valori. Și te umpli și cu această frecvență și te unești cu energia din interiorul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină, în proporții corespunzătoare și nevoilor corpului tău, Larisa. Și te simți din ce în ce mai bine. Îți permiți, dai voie corpului tău să integreze toate aceste valori, toată această frecvență a iubirii necondiționate. Și te simți din ce în ce mai bine. Integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Așa, acum să mergem să curățăm casa. Dacă ai mașină, dacă ai, da, locul unde lucrează ea, acolo la biroul ei de la spital, în casă, toate obiectele, tot spațiul ei, toate lucrurile să se curețe, să se șteargă de toată această amprentă a suferinței și a neputinței. Toate amprentele joase să le curețe acum, să implementeze cu energie de această frecvență înaltă. Nu-i percep portal. Da, cu toate proiectele ei și intențiile ei foarte bine. Ne întoarcem înapoi și ne uităm la robinetul abundenței. Dacă ați terminat. Da. Foarte repede s-a mișcat la curățare. În schimb, spiritul îi spune, trebuie să comunice. Trebuie să vorbească. De fiecare dată când va avea probleme cu banii, chiar și în viitor, să știe că este de la lipsa comunicării, de la lipsa bucuriei. Dar la ea este foarte important să învețe să comunice. E foarte important să se integreze în comunitate. Curge de și să-și propună acum nu cât trebuie. Să-ți propui, Larisa, acum că tu meriți să primești abundență totală și deplină pe o cale cinstită și dreaptă în această viață, că meriți să ai prosperitate, belșug, abundență, că meriți să te bucuri de viață, să fii fericită, să fii sănătoasă. Meriți toate acestea. Să nu te mai consideri altfel decât o personalitate, o persoană importantă, o scânteie din sursa pură, luminoasă, și că meriți să experimentezi în deplină libertate și cu toate valorile tale, să le folosești la maxim. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 67% și merg până la 70%. Dar e în creștere. Da, e în creștere. Mai are de lucrat cu mentalul ei, să îl convingă să schimbe orice amprentă a programelor vechi, să le inoculeze pe cele noi și să rostești în fiecare zi, Larisa, că tu meriți să fii fericită, meriți să trăiești, meriți să fii sănătoasă și să ai abundență, cum am spus. Și spune-ne, Larisa, dacă ne auzi, cum te simți acum, dacă e vreo schimbare față de cum erai, dacă s-a schimbat ceva în starea ta, cum îți simți corpul, mentalul? Da, mult mai bine când am început. Și acum nu mă mai doare nimic. Nu te mai doare nimic, ai zis? Da. Am auzit bine? Da. Ok. Deci te simți altfel, ești schimbată, da? Ești într-o stare de bine acum față de cum erai la început, da? Da, simt așa o fericire, nu știu care... Știi să nu mai folosești expresia nu știu.
cauți să înțelegi, ți se pare orice altă expresie, dar nu că nu știi. Pentru că noi suntem creatorii propriei noastre realități și ceea ce rostim se realizează. Atenție la cuvinte, la gânduri și la acțiuni. Tu știi cum ești. Deci simți o fericire inexplicabilă, da? Zici. Da. Ok. Metabolizare ne-ai zis. Dacă ne dai... N-am dat metabolizare. N-ai dat metabolizare, da. Are 17 zile metabolizare. Bun. Timp în care să stai liniștită și să fie cu atenția pe tine și să gândești și să acționezi cum ți-ar plăcea ție să fii, așa să-ți imaginezi. Imaginația creează realitate și cuvintele. Spune-ne dacă ne-a dat... Stai un pic. Da. Pun-o să-și duc atenția la palme și să-mi spună ce simte până în numărul la 3. Bun, ai auzit, Larisa, da? Îndreaptă-ți atenția interioară către centrul palmelor tale și când număr până la 3, să-mi spui ce percepi. 1, 2, 3. Ia spune-ne ce simți acolo în centrul palmelor, în palmele tale. Le simt foarte fierbinte. Cu curaj, Larisa, cu curaj, că nu se întâmplă nimica. Vorbește cu curaj. Le simți fierbinți, ai zis? Da. Îți place senzația? Da. Du-ți atenția pe abdomen. În tălpi acum. Aha. Tălpi mi-e foarte frig. Cum e? Mai tare. Ce frig? Transmite-le căldură acum. E frig. Transmite-le căldură. Îți imaginezi acolo o căldură plăcută. Lasă să iasă toată energia joasă care îți dă frig. Permite să iasă din picioarele tale vechile amprente și trimite căldură, lumină din centrul pieptului tău, din energia ta de frecvență foarte înaltă, care este plăcută. Simți o căldură plăcută acolo, transmite aceasta și la picioare. Și să ne spui când se încălzesc, dacă se încălzesc. Acum nu te-ai încălzit încă? De-abia acum. De ce erau așa reci? Încă nu erau eliberate de... Nu este obișnuită cu fluxul ăsta energetic, tocmai de aceea și eu i-am accentuat răceala din tălpi și căldura din palme, ca să vadă mentalul ei că se lucrează, să perceapă energia, să perceapă fluxul. O să ți se încălzească. Are nevoie să-și pună mâinile pe abdomen acum sau după ce iese din metabolizarea mare? Începând de mâine. Poate să-și țină mâinile pe abdomen, da? Poate, să-și vindece intestinele. Da, tocmai de aceea i-am arătat că îi funcționează centrii energetici ai palmelor și de fiecare dată trebuie să-și activeze și să-și pună unde simte disconfort. Cum să-i activeze? Prin frecare și intenție. Frecare, intenție și bătut din palme. Frecare, intenție și bătut din palme. Pumnii. Dar intenția. Adică să-și dorească să transmită energie, intenția asta. Să-și transmită energie abdomenului. Exact. Gata. Ok. Sunteți gata? Cum te simți, Larisa? La picioare acum. Ești tot rece? Încet. Foarte bine. Bine, mai ai vreo întrebare? Larisa, că noi am epuizat, adică toate răspunsurile o să le găsești dacă reasculti sesiunea.
Dacă mai ai ceva ce în plus. Asta. Dacă nu, închid. Da, atât. Nu te. E gata? Da. Sau de foarte încet Bine. la ea. Da, închidem aici. Vă deconectați de toți și de toate.